Încă de când am înființat Asociația Roelectric, am visat să avem propria noastră editură unde să facem tot felul de manuale, broșuri, ghiduri, special pentru electricieni, pentru cei care vor să se dezvolte profesional. Iată că visul mi s-a îndeplinit și de altfel și promisiunea față de voi, pentru că a fost o muncă destul de mare ca să putem să facem editura, a fost o muncă destul de mare ca să putem să edităm prima carte și să o pregătim și să o tipărim și să fie pregătită pentru voi. Așa că în momentul de față lansăm primul manual în cadrul Asociației Roelectric, manualul pentru autorizarea electricienilor ANRE, un manual util pentru toți electricienii care vor să se autorizeze ANRE, toate cele 4 gradele, gradul 1, gradul 2, gradul 3 și gradul 4. Da? În acest manual găsiți toată documentația de care aveți nevoie ca voi să vă puteți autoriza. Este util nu doar pentru electricienii care vor să se autorizeze acum sau care poate că sunteți deja autorizați, e bine să-l ai alături de tine pentru că este un manual care îți va fi util pentru că are și parte de legislație și parte de electrotehnică și, bineînțeles, întrebări și răspunsuri de care trebuie să ținem cont în momentul în care când dăm autorizația. Peste toate astea vreau să mulțumesc tuturor sponsorilor. Avem și sponsori pentru că m-am chinuit să scot un preț cât se poate de mic și l-am scos până într-o 100 de lei. Drept urmare, pentru asta am fost nevoit cumva să vorbim cu partenerii de noștri, colaboratori și care au venit și ne-au sponsorizat, tocmai ca să ne ajute să putem să edităm. Nu este puțin lucru, pentru că noi am editat, vedeți aici, o primă parte, câteva sute și urmează să mai luăm câteva sute, deci sunt destul de multe și îmi doream să ajungă la cât mai mulți dintre voi acest manual. Din acest motiv m-am preocupat să fie un preț foarte accesibil. Da? Din acest motiv mă mulțumesc tuturor celor care ne-ați sponsorizat. Avem aici în prima parte a manualului și cei care, câte o prezentare a firmelor celor care ne-au prezentat, respectiv Promelec, Chirac Tehnic, Chirac Seconet, Noarc, Legrand, Schneider, Romsir, Extro și, bineînțeles, Colegiul Tehnic Energetic Remus Răduleț din Brașov. Da? Toți aceștia au fost alături de noi și ne-au sprijinit pentru a reuși să scoatem manualul ăsta, pentru că nu e atât de puțin lucru să editezi și să tipărești foarte multe manuale. Din acest motiv, cum v-am spus întotdeauna, eu îmi doresc ca să ajut această comunitate și să ajungă aceste manuale la cât mai mulți dintre voi. Din acest motiv, trag cumva să avem cât mai multe, să spunem așa, șanse de a ajunge mai peste tot. Mai mult decât atât, noi am pregătit și alte manuale și alte ghiduri la care încă lucrăm, mă scuzați, și care practic vreau să vă ajute să vă dezvoltați profesional, să înțelegeți cum ar trebui să abordăm tot ce înseamnă o instalație electrică și să fie o chestie de-a noastră, o chestie autentică, să ne găsim autenticitatea și să ne găsim direcția, pentru că, cum v-am spus întotdeauna, practic suntem puțin zăpăciți, așa să spunem, din cauza influențelor din exterior, că vine din Germania, că vine din Italia, că vine din Spania, că vine din Marea Britanie, da? Toți venim cu câte o influență, doar că noi nu ne mai găsim, să spunem așa, autenticitate. Din acest motiv vreau cumva ușor să facem tot felul de manuale, ghiduri și alte lucruri utile după care să ne ghidăm și să facem, bineînțeles, în fiecare din ele acoperite cu argumentate și acoperite cu specificații tehnice și date din standarde și normativele actualizate. Mă bucur că mi-ați fost alături, mă bucur că am reușit să fac asta. Manualele o să le puteți achiziționa de pe site-ul Asociației Roelectric, www.asociațiaroelectric.ro, iar dacă sunteți membru o să achiziționați acest manual și mai ieftin decât am reușit să pot să-l scot pentru a-l putea achiziționa. Partea de curierat, mai avem o problemă, trebuie să găsim pe cineva. Încă am vorbit, așteptăm niște detalii să vedem cum putem să le distribuim ca voi să plătiți un
preț cât se poate de mic, încercăm, vedem ce se poate, dar vedem la momentul respectiv. Așa că o să-i dau drumul la carte pe site după ce rezolv și partea asta de curierat. Mă mai țin puțin, cert e că nu mai bine până atunci am vins și restul manualelor și atunci când vom fi pregătiți le scoatem la distribuție și practic o să ne bucurăm cu toții de ele. Și cum v-am spus și vă mai spun încă o dată, fiind primul manual, aș dori să avem și un feedback de la voi cu bune, cu rele, că știți cum e. Toată lumea așteaptă ca să fie ceva care este perfect. Nu există perfecțiune, poate că mai greșim și noi, suntem oameni și mi-aș dori ca dacă găsim vreodată vreo problemă pe aici, ceva care să nu fie corect, care să nu fie cum trebuie, mi-aș dori ca să ne specificați, poate prin mail, poate într-un comentariu. Bine, mă aștept oricum și la comentarii răutăcioase pentru că invidia este mare și e normal că m-am obișnuit cu asta, dar cum v-am zis, scopul meu este să schimbăm ceva și dacă se poate să o facem cât se poate de bine. În speranța că sunteți și voi fericiți alături de mine, abia aștept să ne vedem la următoarele prezentări, iar până data viitoare rămâneți pe fază.